Bună dimineața, este ora 9 și începem un nou jurnal. Sunt Teodora Tomtea, iată principalele subiecte ale orei. Ministrul Justiției anunță că în cel mult o lună și jumătate guvernul va trimite Parlamentului pentru dezbatere un proiect de lege pentru modificarea codurilor penale și punerea lor în acord cu decizia Curții Constituționale. Astăzi se împlinesc 40 de ani de la cutremurul din 4 martie 1977. Peste 1500 de oameni și-au pierdut viața atunci, iar 10.000 de locuințe au fost complet distruse. Și prima zi de weekend aduce vreme frumoasă și deosebit de caldă în cea mai mare parte a țării. Temperaturile maxime se vor situa între 10 grade pe litorale și 20-21 de grade în sud-vest. În cel mult o lună și jumătate, guvernul va trimite Parlamentului pentru dezbatere un proiect de lege privind modificarea codurilor penale și punerea lor în acord cu decizia Curții Constituționale. Anunțul a fost făcut de Ministrul Justiției într-un interviu la Radio Iași. Tudorel Toader dă asigurări însă că nu va fi promovată o nouă ordonanță de urgență în acest sens. Noul ministru al Justiției consideră că în privința abuzului în serviciu se impune un prag minim al prejudiciului de la care să se facă diferența dintre fapta penală și cea contravențională. Tudorel Toader mai spune că discuțiile privind legea grațierii ar trebui să vizeze și pedepsele cu suspendare. Curtea spune în considerentele deciziei faptul că îi revine legiuitorului obligația de a delimita răspunderea contravențională de răspunderea penală. Cu alte cuvinte, faptul că legiuitorul trebuie să stabilească un prag minim sub care răspunderea e disciplinară, peste care răspunderea poate fi de natură penală. Din moment ce în Codul Penal avem aceste instituții juridice, penale evident, grațierea și amnistia, ele nu sunt acolo doar de dragul de a fi descrise, ci sunt acolo pentru ca legiuitorul în politica lui penală să le poată folosi la un moment dat. Dacă legiuitorul apreciază că este oportun un act de clemență, în mod evident îl poate folosi cu o singură condiție: să respecte exigențele constituționale. Exigențe care înseamnă egalitate în fața legii, tratament egal pentru condamnații din aceeași categorie, lege penală mai favorabilă. Astăzi se împlinesc 40 de ani de la cutremurul din 4 martie 1977, unul dintre cele mai mari dezastre naturale care a lovit România. A luat peste 1500 de vieți și a făcut una cu pământul 10.000 de locuințe. În doar 56 de secunde, seismul de magnitudine 7,2 a transformat Bucureștiul, dar și alte orașe în mormane de moloz. Acum, după 4 decenii, capitala e la fel de nepregătită pentru un seism de o asemenea magnitudine. În urmă cu exact 40 de ani, într-o seară liniștită de început de primăvară, un cutremur de 56 de secunde a mutilat vieți și orașe. Peste 1500 de oameni și-au pierdut viața, iar 10.000 de locuințe au fost puse la pământ. Căutările au durat zile în șir, iar pagubele s-au ridicat la echivalentul de astăzi a 2 miliarde de euro. 4 martie 1977, ora 21, 22 de minute și 22 de secunde. Încep 56 de secunde în care pământul se mișcă. Este cutremur cu magnitudine 7,2. Seismul produs la 110 km adâncime în Vrancea a pus la pământ 35.000 de locuințe și a luat aproape 1.600 de vieți, cele mai multe în București. 11.000 de oameni au fost îngropați sub dărâmături. Copilașul meu mi-a murit în brațe, iar de soț am aflat ulterior că a murit.
Seismul a fost atât de puternic încât a distrus o parte din orașul Zimnicea și localitatea Șistov de pe malul bulgăresc al Dunării. La București, 33 de clădiri s-au prăbușit complet, cele mai multe în centrul capitalei. Pe bulevardul Magheru, blocuri simbol ale vremii, Dunărea, Wilson și Scala au dispărut într-o clipă. În zorii zilei următoare începeau căutările supraviețuitorilor. Peste 30.000 de pompieri și militari scormoneau printre dărâmături. La fiecare 5 minute mai scoteau pe cineva de sub ruine. Și tot în noaptea de 4 martie și-au pierdut viața multe personalități ale vremii. Marele actor Toma Caragiu era pe holul blocului împreună cu bunul său prieten, regizorul Alexandru Bocăneț. Niciunul nu a avut șanse de scăpare și cântăreața de muzică ușoară Doina Badea, supranumită Edith Piaf a României, s-a stins atunci. Cutremurul a prins-o în lift. Specialiștii au calculat că energia degajată de seismul din 1977 este echivalentă cu cea din 10 bombe atomice. Frecventate și de turiști, dar și de locuitorii Budapestei. În 1854, tot acest spațiu pe care îl vedeți era teren viran în Budapesta, în centrul orașului. În acest an, Emanuel Gojdu, deja un avocat înstărit și foarte respectat, a primit aprobare de parcelare a terenului, unde a construit depozite. Acum ne aflăm în Curtea Gojdu, care însă a fost construită în 1901, după moartea sa. Cine a fost Emanuel Gojdu și cum a ajuns numele unui român să fie atât de cunoscut în capitala Ungariei? Născut în 1802 la Oradea, el și-a început cariera de avocat la 22 de ani. A devenit rapid cunoscut și odată cu faima au început să curgă și banii. A fost momentul în care a dovedit un alt talent, acela de investitor imobiliar abil. Așa a reușit să cumpere terenul pe care se află acum Curtea Gojdu. Totul se întâmpla în perioada în care guvernul maghiar a hotărât unirea orașelor Buda, Obuda și Pesta, dând naștere actualei capitale Budapesta. În scurt timp, pe malul estic au apărut cartiere întregi după modelul Parisului. Prinsă între două străzi principale, Curtea Gojdu a crescut treptat până la configurația de astăzi, un ansamblu de 7 clădiri cu apartamente de locuit legate printr-un pasaj. Sőt, elárulhatnám, ha biztosan tudnám, hogy egyedül van, csak is ön, más nem hallgat rám, ön tetszik nékem. La parterul clădirilor, de-a lungul pasajului lung de 200 de metri, erau inițial doar magazine și ateliere. Unele au rezistat până astăzi. În locul altora au apărut restaurante și cluburi foarte populare printre turiști. I love the restaurants, I love the bars, and I also love the small markets they set up here on the antique markets and stuff like that. I love it. I think I bought like 4 or 5 Polaroids here. I still find films for it on the internet. It's great. It's great. Locul a devenit atât de popular încât a fost inclus în ghidurile turistice alături de Palatul Regal sau Palatul Parlamentului. It's an honorable place to come to when you visit Budapest. You're completely kind of naturally drawn to this place. So Gojdu is a very known name, and you go there as a tourist or as someone who is interested in the city. Din punct de vedere cultural, numele Gojdu înseamnă mult mai mult decât un ansamblu de clădiri. Mândru de originea sa, Emanuel Gojdu și-a folosit fundația pentru a ajuta pe alți români în timpul vieții sale, dar și după moarte. În testamentul său, Gojdu a lăsat mare parte a averii cu scopul de a ajuta cu burse studenții români ortodoxi din Transilvania. După moartea sa, în 1870, fundația a acordat de-a lungul anilor peste 5600 de burse. Printre beneficiari se numără nume mari ale culturii românești, precum Traian Vuia, Octavian Goga și Victor Babeș. Actrița Natalie Portman a devenit mamă pentru a doua oară, a anunțat ieri agentul său. Vedeta a născut încă din 22 februarie, ceea ce explică absența ei de la Oscaruri. În vârstă de 35 de ani, Natalie Portman fusese nominalizată pentru rolul din Jackie, dar a lipsit de la ceremonia de duminica trecută. Actrița și soțul ei mai au împreună un băiețel de 2 ani. Ea obținuse deja Oscarul pentru cea mai bună actriță în 2010 cu rolul din Lebăda Neagră. L-a întâlnit pe
soțul ei, care este coregraf în timpul filmărilor pentru această peliculă. Dacă aveți obiceiul să ascultați muzică în tren sau metrou, probabil l-ați fi ratat următoarea întâmplare. Un anunț făcut de mecanicul unui tren din Melbourne, Australia, i-a surprins pe toți călătorii, dar mai ales pe o femeie care călătorea alături de iubitul ei. Iată ce a spus mecanicul după ce a anunțat stația următoare. Now, I have a special announcement this morning. This mostly concerns passengers towards the middle of the train, specifically in carriage 4. We have two of our regular commuters with us today, Hannah and Ryan. They met on the train about 10 years ago. They've been madly in love ever since, and today Ryan has a special question he'd like to ask Hannah. Congratulations. We're not going to work. Hannah's answer was yes. So we have a very happy Friday morning. Congratulations to Hannah and Ryan. Rămâneți pe Digi24, urmează informațiile din sport. Eu vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc o zi frumoasă. 3 secunde pentru camuflarea rădăcinilor. 3, 2, 1, gata! Metoda rapidă pentru mascarea firelor albe. Noul Magic Retouch de la L'Oréal Hair Expert în colorare Paris. Copiii sunt creativi.